Salut! Numele meu este Nicolas și sunt pe Via Transilvanica, un traseu de 1400 de kilometri care străbate toată România. Acum urmează să vezi ce am făcut în a 6-a zi, când am mers de la Vatra Dornei și până la Poiana Stampei. Acum sunt în Poiana Stampei. Da, am făcut tot drumul până la Poiana Negri, de la Vatra Dornei, care era un traseu dificil de 8 ore. L-am făcut în 4 și apoi am mai trântit încă jumătate de traseu. Că așa se face treaba, știi? Când știi ce faci, când nu mai faci banking ca în episodul 3, când altfel intră gândurile, da? Deci fii pe fază, urmează să vezi ziua asta, totul bine, totul frumos, îți arăt și ce mănânc. Eu zic că o să fie o treabă. Hai că am plecat și noi de la cazare, trecem pe lângă Melpomen. Cine știe ce fi aici, au fi băile alea. Am văzut că pe stație scria băi, say hi. Și podul a fost foarte fain. Și plimbarea. De acum încercăm să facem Vatra Dornei, Poiana Negri și după aia facem poate încă jumătate din următorul traseu. Și mă mai opresc acolo, mai stau de vorbă cu voi că vi s-a făcut dor de mine. Nu v-am mai povestit ce gânduri filosofice am avut. Hai că a fost un telescaun, dar se deschide abia la 10 și noi am plecat de dimineață, nu avea niciun sens să plăm acum după telescaune și alte prostii. Și am urcat așa, cam greu să țin pasul cu tovarășul, dar încerc, vedem, să nu-l trag în jos. Om, nici mâță plouată să-mi arătă. Oricum, uite și ceața aia în distanță, arată sperm. Uite cadrul ăsta cinematic. Altă viață când ai echipamentul pe tine. Does it work? Or? Yeah, I'm talking to them. They're gonna like it. Chiar mă mir că nu prea sunt ciuperci aici, că e foarte mare umezeală. Mi-au și spus localnicii că aici este polul ploilor. Și sincer te aștepta, având în vedere că bănuiesc că de la Vatra Dornei e Dorna, nu? Deci cineva trebuie să alimenteze izvorul ăla. Și dacă nu nori, atunci cine? Uite ce melci masive avem aici. Asta pentru fanii melcilor, pe care sunt sigur că avem pe canal aici. Uite, și avem și un mic gândăcel. Trebuie să-i învăși pe ăștia. Ia uite măi, ce se bagă. It's going in, man. That's it. It's got no shame. Uite, ăsta s-a ascuns. Cred că am ajuns la punctul de cotitură, că astăzi pe hartă arăta că ne îndepărtăm de șosea, apoi ne întoarcem. Uite ce frumoasă e borna asta, au făcut un taur. E chiar, într-adevăr, o foarte lungă operă de artă, pe 1400 de kilometri. Nu știu cât vedem noi din ea, dar ne chinuim. Uite și tu cât ne-am chinuit să urcăm, ca vacile astea să ajungă înaintea noastră oricum. Sincer, frate, n-ai. Mai au și 500 de kg. Uneori mă întreb, de ce mai încerc, nu? Am ajuns și la masă, o să mâncăm ceva acum, dar uite, au odihnitor de picioare, am pus pantaloni lungi, tot echipamentul. Dar da, o masă foarte faină făcută din bușteni, altă viață. Nu zic că celelalte nu erau faine, dar asta e excepțională, nu stă la discuție. Și acolo era ceva, Societatea Națională a Apelor Minerale din România. Din nou o bornă superbă, foarte fain. Am ajuns în Poiana Negri, ia uite ce icoane aici. Da, absolut spectaculos ce au făcut. Într-adevăr arată sperm. Dar și Poiana asta arată bine. Am făcut 20 de kilometri în how many? 4 hours? 4 hours and 27 minutes. 4 ore 27, ia auzi ce vorbește ticule, stăm bine, stăm bine. Și am făcut și drumul ăsta care teoretic era marcat greu. Dar și nici n-am luat telescaunul care era, că am plecat de vreme, am pornit undeva de pe la 9 și la 10 se deschidea abia ăla. Dar merge treaba, merge. Am prins și pace-ul ăsta mult mai bun și acum mergem să staționăm la un magazin să găsim ceva suc, să umplem iarăși glicemia, să umplem sucometru.
Știi, asta e genul ăla de frumusețe, fântâna asta, care, băi, și dacă e inutilă, și dacă nu merge și n-are apă, tot e prea frumoasă, mă, n-ai cum. E superb, superb. Uite și tu ce acoperi, unii n-au așa acoperiș la case și fântâna asta. Da, mișto. Am ajuns și aici, la minunata oglindă. Acum trebuie să găsim un magazin și pe aia vedem. Am făcut în șanță făcând faza asta, dar nu contează. Fac treabă oamenii aici, nu glumă. Nu știu dacă ați mai văzut voi casă din asta. Da, nu, eu sincer sunt impresionat. Nici n-au o poartă de boieri adevărați. Știi cum e tradiția românului să pună doza de bere pe gard? Așa ceva n-am mai văzut, asta e dincolo de orice hol al marilor succese. Ia uite aici, toate medaliile puse una după alta, impresionant. $122, nice! Ia uite, au făcut băieții un Nautilus aici. Arată superb. Abia se vede, dar e 122. Interesant că au trecut ei așa țara Dornelor. Într-adevăr, o regiune foarte frumoasă. Cam în zona asta o să campăm peste noapte, undeva mai departe. Trecem acum pe lângă o mini agregare de mestece, sunt copacii mei preferați, betula. Și da, sunt și ciuperci care cresc specific pe mesteacănul ăsta, dar mie îmi place pur și simplu pentru că arată fain. Nu știu, așa, iese în evidență, chiar mai tare decât aspenul, care și el e alb, dar ăsta are aspectul lui aparte. Foarte frumos mestecinii și ușor de construit, e un lemn foarte maleabil și se comportă foarte frumos. Mi-a plăcut când construiam, când eram mic, cabane. Aia e codobatură, motachila alba. Vezi cum dă din coadă. Astea alte nu știu ce sunt, dar sunt comice rău. Uite și tu. Pac. Pac. Glumesc, asta e greu de făcut. Așa, da. Am parcat corturile lângă un râu ca să putem să ne spălăm puțin picioarele, că e jale cu bătăturile, trebuie să mă pun să mi le vindec puțin sau să mă prefac cel puțin că mi le vindec, că nu e reparabil ce se întâmplă la picioare, dar na, nu oricum faci 30 de kilometri cu rucsac de 20 de kg, știi ce zic? Trebuie să fie niște sacrificii. Și sacrificiul ăla e confortul tălpilor, îți zic eu. Ăla e sacrificiul. Dar, oricum, foarte multe păsări, poate stau și identific câteva. Adică despre ce vorbim aici? E dezastru. Unghiile astea arată, nu asta, dar cealaltă arată de parcă mai are puțin și cade. Asta că vă arăt și unghiuța aia, o să vă placă. E juicy. Da, deci, momentan, marile probleme și marile speranțe se învârt în jurul chestiei astea, că am avut șosetele prea scurte azi sau că am distrus și șosetele astea, n-ai ce să faci, că totuși le tot spăl pe râuri și este și bătătura asta veche de ceva timp, dar o las, că nu prea mă deranjează când merg. Na, pielea de aici deja arată calus complet, dar gata, suficiente picioare. Dar știi, și chestiile astea urâte sunt parte din... Nu mă refer la picioarele mele, ci la ce li s-a întâmplat lor. Dar n-ai cum să
o certa la deal, la vale. Până la urmă e greu, știi? Și e parte din toată distracția. Cum zice tovarășul din Canada, că e distracție de tip 2. Și da, sună ca o boală, ca diabet de tip 2. E ok. Noi ne simțim bine, asta contează. Și trebuie să-i dai înainte. Mă tot întreabă lumea dacă merită, dacă ești dispus să tolerezi foarte mult disconfort. Sigur. Mie mi se pare că da. A fost foarte fain și faptul că am cunoscut oameni care mă înțeleg și vorbești cu atâta lume, că vezi atâtea locuri. Măi, și sincer, rămâi puțin prost când vezi câți kilometri ai făcut. Deci da, recomand. Foarte bună trăzneia asta de la Decathlon și cu ea gătesc mâncare pe care am luat-o de la Kaufland, recomand. E destul de densă caloric și oricum e mâncare bună. În general cauți să ai ceva în jur de 350 de kilocalorii per 100 de grame. Nu mai știu dacă asta era fix ce trebuie, dar țintești pentru asta. Oricum sunt foarte bune și au rezistat, n-au nicio treabă. Au stat în căldură, în toate condițiile. Oricum mi-am dat seama de când le-am luat de la Raft. Dar sunt foarte bune, recomand. Au tot felul de sortimente. Deja când sfârâi așa știi că perfect, o să fie perfect. O să umplem burdihanul. Și cântă păsările lângă râul de ciocolată caldă. O atmosferă, domnule, o atmosferă. Ia uite, acum de exemplu mi-am pus șosete uscate în picioare, le-am păstrat, au fost multe zile cu ploaie. Dar aveam șosete păstrate într-o pungă din aia, hermetică. Și dacă nu faci manevre din astea, s-ar putea să te trezești că suferi grav de tot. Deci recomand. Știi ce satisfacție mare ai când stai așa și se face mâncărica? Și nu numai asta, e și faptul că e mâncare cu un scop. Da? Când mănânci chipsuri pe drum, de exemplu. Nu le mănânci degeaba, le mănânci pentru că transpiri foarte mult și pierzi extrem de multă sare. Deci devine foarte pont să te ocupi de treaba asta. Că noi în viața de zi cu zi mâncăm fără niciun scop, știi? Râdeam cu tovarășul ăsta că Cicero, sau Cicero, cum ar fi fost pronunțiatio restituta în latină, avea el o vorbă că, băi, tinerii ăștia, băi, ce slabi sunt, ce s-au înmuiat. Mănâncă când le e foame, îți dai seama, mă? Și râdem că sună extremiști. Cum, băi, se ia de tineri că mănâncă atunci când le e foame? Dar adevărul e că asta e sincer problema noastră, că mâncăm prea des, mâncăm când ne e foame. Suntem prea slabi, nu putem să tolerăm disconfortul la 30 de secunde, că, doamne, trebuie să mă duc imediat să mănânc ceva. Și îți dai seama de chestia asta în momentul în care încerci să ajungi la o destinație. Că n-ai cum, efectiv, să mănânci non-stop și în momentul în care o faci este foarte cu cap, este anume, știi? Ai o viziune când în momentul în care ții, cum am zis, punga de chipsuri sau sticla de Fanta, e efectiv ca să poți să umpli caloria, să umpli sarea la loc, și e mișto, că nu e o chestie care se duce la burtică, ci e ceva care ți se duce fix în obiectivul tău și îl adune acolo. S-a întâmplat o chestie foarte haioasă cât stăteam acum și înregistram și mai vorbeam la telefon, că eram, uite, undeva acolo pe lângă case, prin zona aia, și făceam toată treaba cu selfie stick-ul, cu înregistratul și mă învârteam, vorbeam și au început vecinii să se sune între ei. Bă, ce-i cu ăsta? Care-i faza? E nebun la cap, este? Ia uite-l că se învârte, ia uite-l. Și la un dat vine unul așa cu bicicleta înspre mine. Așa foarte, foarte grijuliu, că bună ziua. Bună ziua, nu știu, că n-am văzut că vorbesc. Foarte de treabă oamenii. Ei inspectau că în satul ăsta, în Poiana Stampei, umblă foarte mulți copii, bă, și umblă cu trotinetele. E amuzant, era o copchilă înaltă, deja era înaltă, băi, zici că avea 12 ani, dar avea 2 metri și mai era și pe o trotinetă, de aia se mișca și la 30 la oră. Vezi cum trece așa pe lângă tine ca o macara, te sperii. Da, dar oricum sunt mulți copii și oamenii și se verifică și cu ăsta, trogloditul ăsta care a ieșit acum să se învârtă în cerc la noi în fața curții. S-au vorbit între ei la telefon și apoi au ieșit, m-au întâmpinat din două direcții, dar erau foarte de treabă. Chiar am stat la o vorbă cu ei, m-am înțeles foarte bine. Pe unul din ei îl chema domnul Ionuț, celălalt nu mi-a spus numele, am uitat să le întreb, îmi pare foarte rău dacă vă uitați. Dar da, frumos să vezi așa că are lumea grijă, știi? Au mini-comunitatea lor
și cumva, știi, și o întrețin. Își fac părticica de responsabilitate, știi ce zic? Adică se asigură că spațiul lor este așa cum vor ei să fie, tati. Nu stau la discuții. Și o chestie, na, cum ziceam în alt episod, nu vine nimeni să-ți curețe ție grădina, nu? Nu vine nimeni să te salveze. Trebuie să te ocupi tu. Și când umblă nebunul de Nicola și stă și vorbește cu vacile aici timp de 3 episoade, că voi mă tot vedeți aici în locul ăsta de câteva episoade, că eu am un întârziere. Am fost la un pădure și am un întârziere cu videoclipurile. În principiu pentru că foarte mult am stat să vorbesc cu Paul. Și ce să mai înregistrez când stau acolo la dezbateri, că voi mai ați auzit aici că filosofez, dar stai să vezi cu băiatul deștept de aici pe care l-am întâlnit. Deci n-ai cum, stăm și rupem, deci s-au săturat toți copacii. Oricum, cam asta pe astăzi și ne auzim în continuare. Uite unde am campat. Și acolo am întins rufele.